foarte mult timp, dar mă reîntorc cu un episod de Brawl Stars. Am luat de la capăt, am avut 10.000 de trofei și l-am șters contul pentru că nu mai plăcea, pentru că nu pica Jackie. Și l-am luat de la capăt, după cum puteți vedea, am 800 de trofei. Și atunci vom încerca să facem cel puțin 100. După cum vedeți brawlerii mei. Cum e să văd că nu am mitice, cum să văd. Da, uitați-mi l-am încercat să-l încerc pe videoclip pentru că este super acest brawler, este mitic și este super bun, ca și cum ar arunca cu grenade. O să vă arăt imediat. Tinta lui este nu chiar obișnuit, adică al lui Dynamite și al lui Barley și al lui Tick. Au un cerc. După cum vedeți, dacă eu arunc, nu, se rostogolește, asta vreau să spun. Și dacă nu știu cu ce aruncă cu pălării din ea de la capătul cocubeului. Cred că știți și voi de când erați mici, vă uitați de desene animate. După cum vedeți, aruncă cu niște pălării care explodează la un moment dat. Ultimata este super, uitați ce facem. Să ziceam că ne jucăm Brawl Ball, da? Și aici este poarta noastră, în echipa noastră. Și vine ea cu mingea și tu poți să pui asta aici. Nu s-a văzut de gol, dar nu se poate. Super. Și pe Jessie care încă nu mi-a picat. O să încercăm și pe ea pentru că n-am încercat-o. Nici pe Mr. P nu am încercat, dar în fine. Chiar că nici pe Max. Pe Bia știu că am încercat-o. După cum vedeți, poate să atace mai mulți, atacă după perete. Ultima dată o să o aduc acolo, pentru că acolo. De ce? Pentru că fiți atenți ce face ultima dată. O să mă duc la mijloc. Îi prind pe toți. Uite așa. Bum, bum, bum. Și îi dă scut ca să nu-i omoare. Fiți atenți. Ultima dată mi se pare că merge și prin pereți. Da, merge și prin pereți. Și poți să ataci prin perete. După cum vedeți. Și cu acest brawler poți să dai gen automat, poți să dai, nu neapărat să ți ținta, știi? Poți să dai direct cu autoatac. O să încercăm și pe Mr. P și pe Max, pentru că nu l-am încercat deloc. Știu că și Mr. P după perete. Unii cred că aruncă cu frigidere, dar aruncă cu... Și da, nu știu dacă o să observați, dar atunci când valiza se sparge de un perete, sar niște șosete verzi cu mov. După cum vedeți, sare după perete. Cred că pot să am un exemplu mai bun la acel bot. Iar ultima dată, cred că știți și voi, spawnează niște mitite din ea. Uite, vedeți? Uite, ultima dată spawnează niște din ea, da. Dar nu cel din urmă, Max aș vrea să-mi pice, totuși e față, dar are nume de băiat. Dar nu știu dacă bat și e și de față. Dă cu niște energizante. Ultima dată face super aviz, dacă nu știați ceva. Are 4 gloanțe, dar nu de asta. Dacă coechipierul tău intră în raza asta de viteză, ia și el viteză, nu știu dacă știați. De asta Max este un suport. Brawlerii care sunt suport îți dă ție, nu știu ce chestii. Cum, uite, după cum vedeți, mă duc la Pam și are și suport. Bine, astăzi ne vom juca Haste, Gem, Crab, Brawl Ball și Showdown. Și ar trebui să începem deja. Să vedem, o să joc cu alt brawler. O să joc cu primul că de-abia ce mi-a picat. Am avut un cont care era tot așa de început acum o lună. Mi l-am luat și cred că am făcut peste 6.000 de trofee. Am crescut repede din cauza că l-am mai avut. Încerc să fac și ceva pe aici. Iau pe mine ăsta. O să l-am pe Barley. Nu am înțeles cum e. Nu.
Nu mai știu ce vă cu ultimul. Sincer, înainte la de rang aproape 20 și nu prea mergeam cu el pentru că nu era frică să pierd de vrem. Să încerc să mai omor și bolă. Să stăm cu ea oricum pe 3 dacă atacă și ei, nu? Mamă, ce era să nu așa cum pierdea meciul. Uite, ca de obicei sunt start player, dau muzica mai încet pentru că altfel nu mi se aude vocea. L-am făcut de rank. Așa, 8 trofee înainte nu-ți dădea 6 sau 4, mi se pare. Acum s-a modificat și sincer e mai fain. Bă, cum vedeți, de ce am așa de mult gold? Nu din cauză, deci fiți atenți. Era Leon și Bibi pe shop, dar acum nu mai sunt. Deci fiți atenți. Am luat acel big box, nu contează, dar nu am luat bănuți. De ce? Pentru că aici apărea că ți dă coin, câte tokenuri îți dăm, îți dă la fel și coin. Și după cum vedeți am o grămadă de bănuți. Și totuși am upgradat pe toți, pe oricine puteam. Și tot mi-a rămas foarte mult. Bine, aproape o să fac 2000 și vreau să-i păstrez pentru că dacă o să am pe cineva de power 9, o să pot să cumpăr star power. Și un haste, dacă tot nu avem tokenul la haste. Oricum de-abia ce am făcut 800 de trofee. Și tocmai, dacă mă credeți, ieri l-am luat și am făcut 800 de trofee. Bine, azi am făcut 700 și 800. Jackie nu face nimic, nu știu, parcă dau de nabi. Uite, măcar Frank ăsta face ceva, știi? Dar Jackie nu face nimic până acum, nu-l văd să facă nimic. Bine, evident, pentru că Jackie nu prea e bună aici, dar... Mamă, dacă îmi dăm încă o dată ultima dată. Hai, Frank, fă-i ceva. Frank e mort. Dar unde e celălalt brawler, Jackie? Unde-i Jackie? Am să încerc să dau cât mai mult. Ne atacă și cineva la noi acolo. Las oricum pe mine mă. Păi ei stau și atacă acolo și în timp ce atac eu aici. Hai că putem. Aha. Să vedem cine a fost star. Normal că eu am dat, cred că cel mai mult de save. Nu înțeleg, deci Jackie este o super rară și nu pică, deci nu vrea să-mi pice, până acum n-am nicio super rară. Uitați-mă, șansa la super rară, vedeți aici, este super, adică e obișnuită și nu mi-a picat nicio super rară, după cum vedeți am 7 brawler. Nici o super rară. Pe celălalt cont de 6000 mi-a picat acesta. Și parcă pe primul cont de Brawl Stars a picat Penny, parcă Penny. Da, hai să vă arăt un mit foarte tare. Dacă vă uitați bine în telefonul lui se vede Poco. Stai, așa că nu se vede. Uitați-vă. Vedeți? E Poco în imagine. Și nu vreau să zic asta, dar cred că Poco este iubitul lui M. Și dacă nu știați, Frank este fratele lui M. Nu este iubitul. Azi, dacă nu știți, Frank și mulți sunt verișori. Ceea ce este ciudat, pentru că... Da. Vreau acum să spuneți în comentarii cine este cel mai bătrân din Brawl Stars. Și dacă cine ghicește, o să-i dau o inimioară la comentarii și o să-i fac și promovare în caz de are canal de YouTube. În fine. Hai să luăm aici putere. Mai era una acolo, dar n-am ce să i ăștia. Am aici destule. Fai, doamne, fac frate.
frate, care... Nu înțeleg. Acum, vedeți, nu dă aproape deloc în mine și știu că Bull își încarcă repede gloanțele. Uite, vedeți, Barley vine spre mine. Nu înțeleg. Și dacă vede cam 10, adică... Chiar zic și eu sunt nob pe la început pe aici, dar pe bune. Apropo, eu mă joc de când s-a băgat Jackie, deci pe acest cont. Nu de când a arătat aia cu noul brawl cu Sprout. Primul loc este destul de bine. Dar în acest episod o să facem 900 de trofee. Sau câte trofee? Stai că nu știu câte trofee am. Da, în acest episod o să facem 900 de trofee. O mai joc un meci de solo și poate mai facem un rollbox să deschidem ceva pe episod. Am făcut eu un opening pe ăla de 6.000 și de-abia ce mi-a picat gadget pe Shelly și Frank. Și vă dați seama că aveam doar o superară și o... Cei mai buni brălele mei erau Daryl și Frank. Aveam doar o epică și doar o mythic și doar o din aia superară la 6.000 de trofee. Și nu mai vorbesc că la 6.000 de trofee ghiciți câți brawleri aveam. Ghiciți? Nu ghiciți. 16. Deci asta m-a supărat super rău pentru că am niște prieteni care sunt la 4.000 de trofee și au mai mult decât mine, au 20 de brawleri. Și de asta mi-am șters și contul ăla, pentru că am vrut să pice și mie ceva bun. Mai ales Daryl. Ce faci cu Daryl? Este super pe bune. Ce faci cu el? Na. Mama, puțin mai am și-mi fac ultima ta. Ce faci, bă? Eu mai mult cu el când sunt pe lângă cineva, deci dacă jucați cu cineva de power de țintă mică, cum e alul el primul, puteți face o chestie super fain. Când sunteți lângă unul, dați cu super atac. Auto-atac. Și merge. Hai să vedem dacă ne dă token, nu ne dă? Nu ne dă. Totuși, după cum vedeți, am făcut 900 de trofee. În episodul viitor vom face 1100. Voi face eu câteva 1050 sau 1070 și o să încercăm să ajungem până aici. Na, hai să luăm acest gold. Deci, hai să vă zic de unde am ținut eu opening. Parcă de aici, de la boxul ăsta, l-am ținut pe col, l-am ținut până pe aici, pe la bol, pentru că m-am plictisit și n-aveam ce facem. Și mi-a spus un prieten dacă ții opening, îți cam scade și asta. Și chiar era adevărat, pentru că eu aveam mai mare la legendară și acum mi-a scăzut super. Bine, nu chiar mult, dar după cum vedeți mi-a scăzut, că la început nu e așa șansa. Sau e? Nu știu, dar nu era așa la început. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dați un like, abonați-vă, scrieți în comentarii dacă mai vreți să filmez Brawl Stars sau să mă joc sau seria noastră de Minecraft sau... Sunt multe jocuri pe care vreau să le postez pe canal, dar n-am ce face. O să... un video care o să urmeze, voi filma un joc cu fel de... între echipe, de exemplu, deci ne vedem data viitoare, pa, pa!